că la acest loc de rugăciune erau adunate femei. Ați întrebat vreodată unde erau bărbați? Unde sunt și astăzi? De cele mai multe ori. Mergeți în toate bisericile de pe pământul ăsta și o să vedeți că nu o să găsiți în niciuna mai mulți bărbați decât femei la rugăciune. La crucea Domnului Iisus Hristos au fost 5 femei și un singur bărbat. La mormânt, în prima zi a săptămânii, cine s-au dus? Femeile. Întotdeauna, femeile au avut o deschidere mai mare pentru credință, pentru Dumnezeu, pentru Hristos. Și motivul este pentru că astăzi bărbații consideră că biserica, consideră că Biblia, consideră că rugăciunea, închinarea este doar pentru bunicuțe, doar pentru femei și pentru bărbații slabi. Pentru că să fii un bărbat puternic astăzi înseamnă să știi să faci bani sau să dai cu pumnul. Nu să știi să te rogi, nu să știi să te închini. Dar în momentul în care copilul tău este pe patul de spital, nici să știi să faci bani și nici să știi să dai cu pumnul nu te va ajuta. Și să știi să te rogi, să te chinui, Dumnezeu te va ajuta. În momentul în care căsnicia ta se duce pe apa sâmbătei, faptul că știi să faci bani și să fii bărbat dând cu pumnul nu te va ajuta să salvezi acea căsnicie. Și să știi să te rogi lui Dumnezeu și să te chinui Dumnezeu te va ajuta să ieși din acea situație și să biruiești în căsnicia ta. Femeile la rugăciune. Așa cum se întâmplă de cele mai multe ori și astăzi. Și bărbații erau unde sunt de cele mai multe ori și astăzi. Departe de Dumnezeu. De aceea avem astăzi familii slabe, avem biserici slabe, avem societate slabă. Pentru că Dumnezeu a dat un rol bărbatului de a conduce familia și biserica și societate și lucrurile s-au inversat în societatea noastră. Nu bărbatul conduce, ci femeia conduce. Și în momentul în care lucrurile se schimbă, atunci haosul se instaurează.